La doar o zi după ce Călin Georgescu a câștigat primul tur al alegerilor prezidențiale din România, echipa de jurnaliști de la Recorder a publicat un material intitulat Cine e Călin Georgescu? Reportajul a devenit instantaneu viral, acumulând peste 2 milioane de vizionări până la momentul publicării acestui videoclip. Dar cum este posibil ca, într-o singură zi, Recorder, care pretinde a fi un grup de jurnaliști onești, să fi realizat un material de asemenea amploare? O investigație jurnalistică serioasă necesită zile, poate chiar săptămâni, pentru verificarea informațiilor, analiza contextului și asigurarea acurateței. Au fost respectate aceste principii fundamentale? S-a realizat o investigație echilibrată? Sau a existat o direcție prestabilită? În acest videoclip vom analiza pas cu pas afirmațiile din reportajul Recorder și vom explora o întrebare esențială. Cât de mult respectă materialul lor principiile unui jurnalism obiectiv și imparțial? Reportajul Recorder începe cu un scurt fragment dintr-un mesaj al lui Călin Georgescu și continuă cu prezentarea ascensiunii sale spectaculoase pe TikTok, atribuind popularitatea sa unei campanii agresive în mediul online. Acest salt de popularitate s-a produs printr-o campanie agresivă făcută în mediul online, în special pe TikTok, acolo unde clipurile sale s-au răspândit cu o forță uluitoare. O monitorizare făcută de organizația Expert Forum arată că Georgescu s-a folosit în ultimele luni de o rețea coordonată de conturi care au invadat ecranele utilizatorilor și de influencer plătiți să promoveze ideea că România are nevoie de un președinte patriot cu echilibru și verticalitate, adică fix narrativele promovate de Călin Georgescu. Deși campania Echilibru și Verticalitate, menționată în raportul Expert Forum, s-a dovedit ulterior a fi finanțată de PNL, Recorder ignoră un aspect esențial. Popularitatea lui Călin Georgescu nu este un fenomen nou. Încă din 2020, acesta era urmărit de sute de mii de oameni, așa cum reiese dintr-un interviu din 2021. Ați reapărut foarte puternic pe scena politică, cumva în 2020, prin aprilie, și în scurt timp ați reușit să mobilizați o bună parte din publicul care naviga foarte mult pe internet. Ați devenit extrem de interesant, în special în mediul online, sute de mii de vizualizări în permanență, foarte mulți români descoperindu-vă, fiind atenți la discursul noastră. Totuși, Recorder prezintă ascensiunea lui Călin Georgescu ca fiind exclusiv rezultatul unei campanii bine orchestrate, omițând faptul că interesul publicului